fost invitații noastre. După cum bine știți, criza forței de muncă este un subiect foarte important și de o constituie o reală problemă în rândul mediului de afaceri. Date acestui fapt, avem alături de noi pe domnul Mihai Tararache, care este reprezentant al companiei Worldwide Work Company. Este o companie de recrutare care oferă soluții viabile pentru această problemă. Avem un subiect care arde și care de câțiva ani de zile dă bătăi de cap antreprenorilor și mediul economic, forța de muncă. Din păcate, mare parte din forța noastră de muncă și calificată este astăzi în vestul Europei cea mai mare parte. Și noi, cu toată dezvoltarea economică, trebuie să ținem pasul. Și atunci trebuie să găsim soluții pentru a atenua efectele acestei crize și a continua cu creșterea companiei, creșterea economică a zonei, a județului și a țării. Noi suntem o companie de recrutare care oferă soluții pe zona forței de muncă pentru Asia de Sud-Est, în special Vietnam și Sri Lanka. Și când o să trecem la prezentare și o să vă prezint mai cu cifre despre aceste piețe externe, o să vă și dau argumentele pentru care am ales aceste zone. Astăzi România are undeva între 3,5 și 4 milioane de români care muncesc în străinătate. Toată forța noastră de muncă e undeva la 9-10 milioane de persoane. Aproape jumătate din forța noastră de muncă se află în vestul Europei. Vă mai dau o veste care nu e tocmai bună. De la 1 aprilie, Elveția va deschide granițele pentru români și bulgari. Elveția e o țară care oferă salarii foarte, foarte mari, undeva la 4-5 mii de euro minim. Și atunci o să mai fie, pe lângă perioadele de primăvară-vară, când pleacă pe contracte temporare de 3, 4, 5, 6 luni în vestul Europei, o să mai fie încă o piață unde forța noastră de muncă o să plece. Și atunci suntem aici să discutăm, să vă prezentăm serviciile noastre și în ce măsură putem să sprijinim mediul de afaceri în Timișoara. Companie de recrutare care la momentul ăsta avem finalizate procedurile și au și venit, trebuie să și ajungă în România peste 700 de lucrători străini, în preponderent din Vietnam. Asta pe parcursul ultimilor 3 ani, pentru că România până acum n-a avut o și nu are o istorie în a importa forță de muncă, ci are o istorie în a exporta forță de muncă. Importul de forță de muncă a început timid în 2014, 15, 16, 2017 a luat un pic de avânt să muncă peste 2000 de lucrători străini, au ținut avize de muncă în România. 2018, peste 9000 de lucrători străini au ținut avize de muncă în România. Deci anul trecut a fost un an în care pentru prima dată s-a cunoscut și s-a apelat la această soluție de import de forță de muncă. O să vă spun puțin și despre regiune. Noi nu credem că și nu considerăm că e o soluție care rezolvă în mare parte problema noastră, regiunea în care ne aflăm, adică Moldova, Ucraina, pentru că moldovenii, dacă au o cetățenie română, au cetățenia română să plece în vest, cei care nu au cetățenia română, e la fel de complicat să le faci astfel ca și pentru cei din Asia sau din alte zone. Ucraina e important la parte și în vestul Europei și o să plece la fel cum facă România, de pe asta mine, de la locul de muncă, o să plece foarte simplu aia acasă, în 7-8 ore sunt cu autocarul la Chișinău sau în Ucraina. Și asta vă spun că noi credem în această zonă, în zona Asiei de Sud-Est. Astea sunt date oficiale. Anul trecut,
Doar în primele 8 luni au fost 53.000 de locuri de muncă de plate vacante de către angajator la forțele de muncă. Știți foarte bine că există o reglementare care obligă firmele să declare locurile de muncă vacante. Nu toată lumea o face. Nu toate firmele au ajuns la JFM. Și cu toate astea, cifrele oficiale, cele care sunt mai mari, sunt 63.000 de locuri de muncă anul trecut, declarate vacante în mod repetat. Adică ele au fost declarate vacante, nu s-au ocupat. Ce vă spuneam mai devreme, datele reale, între 3,5 și 4 milioane de români muncesc temporar, că sunt și pe contracte de 3 luni, 5 luni, 6 luni de zile, după care se întorc, dar se duc pe contracte de 2.000 de euro și atunci când se întorc, nu vor să mai facă aceeași muncă sau vin, dacă îi plătește angajatorul foarte bine, vin și spun, stau în 2 luni, găsesc alt contract.